Care sunt Paradox și bine v-am regăsit la un nou episod de Minecraft. Sunt alături de Razy. Salut! Din câte vedeți și-a construit și el o casă. Păi normal. A vrut să facă... Hai să vă fac turul casei mele, cele Nu vii să-mi deschizi așa? Așa. Deci am făcut ceva ne-am pe noi de râs. Că na, chestii, trestii Adică, uitați asta. da. Super, făcut de mine. Cu sticky piston și cu chestii, trestii și un creeper. Da, asta e casa lui, e neterminată. Da, am pus tavanul, mai trebuie să pun podeaua și chestii. Da. Și eu la fel mi-am început casa, adică mi-am continuat-o. Da, deci. Aici o să fac eu camera de cuptoare. Să vezi ce frumoasă va fi. Camera de cuptoare. Da, de furnace. Și aici o să fac camera de chest. Mai trebuie să pun... Așa, mai trebuie să pun... să-mi pun armura. Am uitat cam asta. Așa. Trebuie să-mi pun tavanul și podeaua, pentru că na. Nu știu ce să-mi fac podeaua. Eu știu, bine că mi-am luat lemn. Ce vreau să fac? Din lemn. Eu fac un model. Am nevoie de cobblestone. Gata, am și un model. Am și eu. Bă, ce m-ai speriat. Da. Bun. Păi fii ți-ar modelul să-ți fie de râs că m-ai speriat. Bun. Îmi bate inima acum. Gata, nu mai bate. Acum sunt mort. Gata, ai murit sau ce? Nu sunt mort, sunt viu în altă lume. Ok. Bun. Ia uite, lume, a murit Ali, trebuie să-i facem coliva. Te rog, Paradox, repet. Paradox gamer. Bun. Da, tavanul nu e regulă. Dar să fac cu, da. Nu știu cu ce să fac. Auzi, ai o pânză? Nu. Ba da, am acasă. două. Una n-am, am două. Ai nevoie? Mai dă-mi una. Nu, mai dăm două. Na, acum ți-o. Uite, tu ești asta. Sharpie deal. Stați un pic. Click. Gata, m-am dus acasă. Slash home. Le-ai dat? Le-am dat. Vreau să mă apuc de pescuit, nu de altceva. Uite mă, deci exact ce ziceam înainte. Așa. Nu știu dacă v-am arătat episodul trecut. Nu știu dacă v-am arătat unde m-am pus, unde m-am stabilit. N-ai arătat. Hai să mă duc până la tine, până acasă, ca să știe lumea. Dă-te pe a. Bine, ca să fie mai... Fix, am trecut de tine. Chic. Dar scrie F... Nu mi-ai dat nimic. Chat-ul. Multiplayer. Da, chiar chat-ul. Slash A-C-C-E-P-T. Muream. T-P-A. Nu mi-ai dat nimic. Ba da. T-P-A-C-C-E-P-T. Acum să oprim chat-ul, să nu mai faci asta niciodată. Auzi, pune-le pe comments only, ca să pui doar comenzile. Water! Te rog. De când ai făcut tu asta? Da. Asta e etajul 2? E etajul 1. Jos e parterul. La mine spune și parterul. Oricum nu acolo o să fie scara. Au. Ți-o trebuie să sari și pe aia vii la mine, te plângi. Bine, hai să vă arăt unde... Sper că știți unde stă Ali. Dacă nu știți, uitați-vă la el. Paradox, te rog frumos. Paradox! Să vă uitați la el pe canal, să vă pun linkul lui în descriere. Ca să vă uitați la Și eu la fel. Nu uitați, dacă e să dați și la el like, comment și subscribe, mai ales subscribe-ul. Și like. Uitați acolo e casa. Hai să luăm pe 5. Hai că am văzut un slime, 2 slime. De ce nu? Hai să le omorăm. Mamă, n-am pus încă deloc geamuri. Ce-ai, mă? Mă atacă slime-ul. Deși mă atacau deloc, dar mă rog.
Te atacă aerul, mă, că... Atacă aerul. Mamă, câte slime-uri poți să faci dintr-un slime, bă. Dintr-un slime, pardon. Câte? Am făcut, stai să văd. 4. 6. Să sar, oare mor? Uite cât Uite, mă, aici, HP mi-a dat. uite ce, mă, lemn. Uite ce lemn, bă. Te rog frumos, vezi de unde e lemn, e lemnul meu. Nu e lemnul tău. E de Ba, mai aproape la da. mine. Uite. Nici nu se văd casă de aici. Nu mi-o vezi? Da, o vrei. Ce? Nimic. Nu-ți vreau șerpărătura aia de casă. Mă, nu mai Zici că vorbește. e făcut așa, zici că e chestii. Nu vreau să continui. Nu se merită să continui. Bun. Așa. Bă, să te șterg din protecția mea, mă. Păi nu mergi, mă, tu să... LOL, uite, am cascadă lângă casă. Și eu de ce abia acum observ? LOL. Nu știu. Apropo, mersi pentru... Disperat ești tu. Mersi pentru fier. Fierarule. Ai Acest fier. Ali a Paradox. fost... Paradox. A fost Deja așa... ești enervant. Mai repet asta odată și vei veni cu șab. A Am fost- uitat, mă duc să-mi înșantez o A sabie. fost așa bun cu mine încât mi-a dat fier pentru piston, pentru sticky piston. Trebuie să-i mulțumim pe această cale domnului Ali. Și cum se zice? Mulțumim. Mulțumesc, mă. Te crezi mai mult? Mulțumesc. Da, mă cred mai mulți probleme. Bă, să pună pe aici așa. Bă, Să să pun pun? pe aici. Am o idee. Să pun. Ce să pun? Nisip în casă. Ha, hai să nu râdem. Ia vezi tu. Mă, câți A făcut șmecheri. Ali o glumă. Te rog frumos, nu mai insista pe vocabulare indecente. Bă, hai să facem niște scări. Hai să fac de fapt niște scări. Să văd cum se vede cu scări pe aici. Pac. Ai serios? Mergem să luăm tot lemnul, să facem casa. Lemn. Ce rimează cu lemn? Doamne. Casa anului eu fac, toată ziua eu vă dau. Hei, și pe acolo nu mai ajung, ceva e în neregulă, viața e prea departe. Bă, se vedea bine. Bă, păi ce am zis eu de vocabular? Păi ai zis bă, nu cu bă. Paradox. Vezi, am învățat. Poți să vii, te rog frumos, până la mine să vezi cum se vede această cămăruță. Căsuță. Pardon. Vin dacă ai nevoie neapărat. Nu știu ce să mă fac fără tine. Ce te faci? Polițist. Da, absolut. Eu cu legea. Păi tu ești polițist. Care sunteți glumele? Hai să vedem. Mă. Stai că vin acum să-ți văd casa. Bun, hai pe aici, facem așa. Eu nu prea știu ce să fac cu piatra ăla, că se vede ce fac. Boom, boom. O să-mi fac în spate Bune. Se vede bine, cred, presupun. Nu, bine că vii tu aici. Stai ca să termin rândul ăsta. Oamenii văd la ce mă refer. Bă, mâncare. Bă. Și oricum din episodul viitor sigur vom filma Hunger Game, deoarece am văzut că vă place. Vrei. Bă, de ce se perindă un Enderman pe la mine pe acasă? Ce-ai făcut? Ali, ăsta paradox! Eu nu mai vin a ta, mi-aduce Enderman acasă. TPA. Fără TPA. Lasă. Zi-mă cum te cheamă. Vezi, citesc în viitor. Ieși afară și uită-te, să vezi cum se vede. Să mai departe. O vacă. Ia vină, fă. Nu, e vaca mea. Bum. E ceta. Să mă sacrific. Du-te mă, șamar, vaca. Hei tu, dacă cazi. Na.
Nu, ai făcut cacofonie. Un schelete! Dacă Da, cazi. știu. Bă, ai făcut cacofonie, bă. Căca. Bă, îți dau report. De ce? Dioftică. Nu, gata. Nu, Îmi place nu, casa ta. Nu mai Te-a sunt luat- abonatul tău. Ești abonat la mine? Da. Mersi. Te-am zis și aseară pe Facebook, da. Hai. Da, uite un Enderman. Ia, vină mă tu încoa. Nu! Bă, ăla e interperlul meu. Sparg geamul ca să mă duc la el, ok? Nu! Bă, uite. Oh. Mamă. Dispera... Lasă-mă că să dau home. N-ai tu una. Nu! Oricum am găsit-o pe stradă. Da, lasă-mă, mă, Ai nu mai găsit-o dau. pe stradă când ai venit la mine, nu? Așa ziceam și eu. Uite, vine un zombie, îți las ușa deschisă. Bate-te, iar zombie. Ok, bine. Mă, am nevoie de niște Știi că am tor. și eu picioare să merg, nu? Punem așa și așa. Bă, să las Deci- să las piatra asta pe jos? Parcă se Copil. vede bine cu piatra. Cu Da. ce? Cu stone? Da, cu stone. Se vede șmecher cu stone, nu? Da. Dar doar cu stone. Ce se aude? Bă, e un enderman în fața mea. Mă duc să-l Omoară-l. bat. Mamă, se teleportează la în spatele tău, nici nu știi cine te-a pupat cu sabia. Stai. Sper să nu Sorditorul fie ăla. de la looter, care le fură. Da. Nu fură. Deloc. Unde ești? Uite. Eu acum am oricât ca să... Unde ești? Unde? Iau. Unde-i totul? Bă, spider. Sniper la mine. Hai mă, lașule. Schelet. De toate. Bă! Unde? Punem... Uite mă că am pus-o invers. Lasă. Da, Ok, nu, dacă acum... da, vine toată șatra pe mine, mai știi, Ali. Paradox, episodul trecut, toată șatra pe mine. Unde ești? Țigane, L-am pus. unde? Ia uite mă, țiganul stă la mine în casă. S-a glitchuit în casă, hai Pe repede. bune, pe Nu. bune. Serios, în casă stă? Hai să mai căutăm niște din asta... Geam. Uite, am un stack. Ăsta stă numai la mine în casă, îi place la mine în casă. Așa el și eu, da, totuși. Așa, și aici vreau să fac o terasă. Adică pun ceva gen așa. Unde e mă, la țigane? Mă, ăsta chiar e țigan, mă. Poftim. Poate-mi fură, bă, poate-mi fură. Unde ești? Sunt acasă. Nu, tu mă. Acasă tot sunt. Nu, vreau Bă, plec. uite-l, bă! Ce face, bă? Ăsta cade din aer. Cred că s-a aruncat, cred că s-a spart. S-a teleportat. Cade din aer, nu mă, cade din pământ. Pe bune. Uite. Că mi-arată ce scriu ăștia, nu? Că sunt L-am omorât, mă, l-am omorât. multiplayer. Dă show comment sau ceva aici, nu știu cum e. Nu știu, l-am scos, nu contează. Eu am, bă, stai că nu mai era. Păi, cred că termin casa asta și închei. Adică Și eu. Și partea eu. asta. Stai Eu ce să-mi pun să tavanul și atunci închid. Da, Da. nu mi-a dat interbăl țiganul. termin asta. Mă, țigane, îți dau report. Dau Și report vom la continua ca asta în episodul următor. Desigur. Opa, ce-am făcut? Așa parcă era, nu? Așa. Habar n-am, nu sunt la tine acasă. Și pleasure plate. Din Au. spate o să arate cam nașpa, dar asta e, cred că o să pun ceva. Și geamurile tot în episodul următor punem. Totul următor, țigan, alt țigan. Da, de data asta nu-i sunt Oh, termen. oh. Mă, asta îl dau mai încă. Ia uite, bă, dar ce fac, mă, ăștia vin pe casa mea. Asta o Chiki, să fie enervant acum. Chiki. Ce vrei, mă, cu Chicky Girls? Ai... No! Îți place Chicky Girls? Mie nu. Habar Măcar n-am. Nu știu, dar mă rog. Da, cred că încheie aici, atâta fac. Stai, mai stai un pic, hai mă să termin și eu tavanul. N-ai terminat. Nu, n-am terminat. Am avut treabă cu țiganii. O lăs fac și scară. Dacă vrei tu să mă ajuți. Ia cum se vede. Se vede mișto și acolo o să pun. Așa. Dacă vrei tu să mă ajuți să terminăm mai repede. Da. Vrei, te rog? Bine, mă, bine, doamne, ce s-ar face unii fără mine?
Ce întrebare. TPA S. Ești cu Sandman? Opa, e un Ron. Mamă, ce a apărut numele tău fix în fața mea. Haide, dă-mi. Mă, și speriat. Am spus, da. Le-am dat jumătate. Mersi că le-ai luat totul. Tot eu n-am, da. A meu. Mi-a luat-o. Pac, pac, pac. Ia-le. Unde sunt? La tot nu mi-ai dat nimic, ba, da, uite aici. Na, ce util era acum un fly. Bravo. Ups. Ups. Cum? Asta nu zici că nu te-am ajutat în viață. Gata. Mulțumesc, Paradox. Așa. Păi, nu mai da, că mai am puțină viață, gata. Gata, n-am Nu, putut gata, și pe deci Alim. ori vii tu la mine sau ori nu mai închei cu tine. Bine, hai că vin. Dă-te pe ea. Ce copil. Nu. Bine. Și tu ce ești, mă? Bă, mă moară țiganii. Mă moară așa. Bă, de uite filmare, de uite ce se întâmplă. Dă-te pe ea. Dă-te pe ea, bă. Nu pot. Atunci hai că închei, mă. Ce? Închei aici. Bine, stai să închei și eu. Să termin cu țiganii. Bun. Bine. Deci, Păi cam atât în acest episod. Nu uitați să vă abonați. Like la pagina de Facebook, e în descriere. bun, mamă, cât Eu am fost Paradox și până data viitoare și eu am v-am fost, salutat. și eu am fost Rezi. până data viitoare. Salut!